un frățior pentru vrăbiuță. Astăzi, vrăbiuța a zburat la mare distanță de cuib. Prin toată pădurea și chiar mai departe, ea își umflă pieptul plină de mândrie. Ai văzut, tată?" strigă încântată. Ai văzut ce mult pot zbura?" Da, ești o super zburătoare!" zâmbește tata. Răbiuța vrea să-i dea vestea asta și mamei. Ce surpriză va avea? Puiul mamei s-a făcut mare. Haide repede, în zbor spre casă! Hei, dar ce se vede în cui, plângă mama? Un ou? Vei avea un frate mai mic, scumpa mea? Îi dă mama vestea cea mare. Uite, din ou va ieși curând un puișor. Am fost și eu într-un ou ca acesta? Întreabă vrăbiuța. Sigur că da, zâmbește mama. Până când ai crescut destul ca să poți să ieși afară, ai stat în el și eu te-am încălzit. Iar tata a avut grijă ca noi două să fim în siguranță. Vrăbiuța o ascultă uimită. Când clocești, ți se face foame, spune tata. Vrei să-i aducem mamei ceva de mâncare?" Sigur că da!" Vrăbiuța pleacă în zbor cu tatăl ei. Găsesc multe delicatese. Dar acum, înapoi în cuib, s-a făcut ora de culcare. Vrăbiuța se cuibărește lângă mama ei. În cuib e mai puțin loc acum, dar e foarte plăcut. În zilele următoare... Prietenii și vecinii vin să admire oul. Sunt sigur că aștepți cu nerăbdare să ai un frățior, nu-i așa?" Întreabă pițigoiul. Firește!" de din cap vrăbiuța. Dar mai întâi va trebui să crească?" zice ea. Ai dreptate!" zâmbește mama. Puișorul va avea nevoie de un cuib moale?" Mama și tata pleacă să aducă mușchi de pădure proaspăt. Poți să stai singură și să-i ții oului de cald? O întreabă mama. Desigur, privește! Răbiuța și întinde aripile deasupra oului. Ușurați, mama și tata își iau zborul. Vrăbiuța se ghemuiește în cuib și stă nemișcată. Opa! Se aude ceva troznind și pârâind. Oare oul s-a spart? Din fericire, mama și tata s-au întors acasă. Uite, puișorul nostru vine pe lume, șoptește mama. Iată, uită, coaja s-a crăpat în două. Brăbiuța face ochii mari. Într-adevăr! Din ou iese un puișor. La început îi se vede doar cioculețul, apoi apare și puișorul. E ciufulit tot, dar e așa de drăguț. Bine ai venit, frățiorule, șoptește vrăbiuța. Mă bucur că ești aici. Acum cu tine suntem patru.